Bună tuturor! Astăzi vreau să vă arăt cum facem broșe cu frumoși fluturași pe care i-am creat. Deci, am tăiat fluturașii din tiul cu organza, da? Sau din satin. Am cusut mărgeluțe și stamine pe post de antene, iar acum le vom atașa câte un ac de broșă. Acestea sunt oarecum ieftine, doar singura problemă e că trebuie să iei pachetelul întreg și îl vom lipi sau se poate și coase. Hai să vă arăt lipit și apoi și coasem, da? Le vom lipi pe fluturașul nostru. Punem silicon pe dosul lucrului, pe dosul fluturașului. Lipim acul de broșă și îl fixăm bine, bine, bine. În câteva secunde se întărește. Și avem o broșă frumoasă și elegantă. Dacă vrem o broșă, puteți lipi pe o clămiță, puteți lipi pe o cordeluță, cum doriți. Acum facem și una cusută. Mai bine ar fi să fie cusută, dar fiecare face cum dorește. La fel, pe dosul lucrului asigurăm întâi fierul, băgăm cu nodulețul între cele două, deci între cele două aripioare să nu se vadă urât. Punem acul de broșă și coasem. Ei, na. Atunci când coaseți, el are tendința de a se arcui puțin și dă o altă ținută fluturașului. Pare că ar zbura. Așa. Și partea aceasta. Ideea e că dacă îl coaseți și v-ați plictisit de broșă, îl puteți folosi pe urmă, dați jos acul și folosiți fluturașul la altceva. Eu am un ac aici foarte subțire cu care am cusut mărgeluțele, pentru că mărgeluțele fiind foarte, foarte mici, nu trec prin orice tip de ac, iar ăsta este drept de sus și până jos. E un ac special pentru mărgeluțe. Am descoperit și eu în timp că mă chinuiam și nu prea spune nimeni secretele astea. Hai că acum nu mă lasă scos aici. Dar uite că eu le spun să mai știe și altă lume
Să mai știe și alte fete, alte doamne care vor să lucreze. Că este loc pentru toată lumea sub soare. Și poate învăța oricine. Nu toată lumea are răbdare, nu toată lumea vrea, nu toată lumea are timp, așa că nu trebuie să fim egoiste și împărtășim cu toată lumea ceea ce am învățat sau am descoperit singure pe parcursul evoluției noastre. Și cam asta a fost broșa noastră cusută. Pe cea lipită v-am arătat-o. Asta este cusută. Da? Ia, este chiar foarte frumoasă, da? Mai facem încă una lipită. Am cusut niște mărgeluțe mai mari în mijloc, mai mici pe laterală și acum îi punem și acul de broșă și gata. Avem niște fluturași foarte, foarte drăgălași. Cu acestea eu vă salut și vă invit să dați un like, un share, abonează, apăsați pe clopoțel dacă vreți să primiți noutățile. Așa. Și ne vedem la un proiect viitor. V-am pupat, la revedere!